Îți pierzi și intimitatea, într-un fel. Odată ce ești cunoscut, oamenii se interesează de tine și o să te caute, o să vrea să știe și mai mult decât ce afișezi tu. Și atunci devine greu să îți ții o viață privată. Și dacă adaugi și zvonurile, degeaba mai încerci să-ți mai ții o viață privată, că și așa o să devină o altă concepție de cum îți trăiești tu viața. Eu n-am vrut niciodată să fiu popular, am vrut undeva să mă clasez pe la mijloc. Adică să mă înțeleg și cu cei care nu sunt populari, dar și cu cei care sunt populari. Adevăr și provocare cu Dana Bordeianu. Bun venit, dragi prieteni! Astăzi îi salutăm pe Victor, Briana, David și Alexia. Pe cei din urmă nu-i cunoașteți, dar o vom face în minutele următoare. Bine ați venit! Bună! Bună! Începem cu Victor și cu Briana, pe care îi cunoașteți din edițiile anterioare. Lor nu o să le mai punem întrebările clasice, dar totuși am câteva întrebări și pentru ei, alte întrebări. Victor, vreau să te întreb, dacă ai găsi o servietă cu bani pe stradă, ai păstra-o sau nu ai păstra-o? Aș păstra o parte din ei. Doar o parte și restul? Aș încerca să-i returnez, dar dacă nu găsesc pe nimeni, o să păstrez și cealaltă parte. Da, mulțumesc frumos! Spune-mi, te rog, la ce te gândești în momentul acesta? Ce o să mănânc acasă? Sper să fie pizza. Chiar dacă am mâncat ceva cu pizza acum 2 ore. Deci pizza trebuie să fie neapărat. Da. Ok, mersi, Victor. Briana, Da. ce faci cu banii dacă îi găsești? Îi dau la poliție. Așa până la ultimul leu? Da. Nu păstrezi nimic? Nu. Uite, David se uită și nu e foarte convins. Dar pentru David și pentru Alexia am alte întrebări, însă într-un anume timp o să le adresez și lor aceleași întrebări. Mai am ceva pentru tine, Briana, la ce te gândești în momentul acesta? Că mi-e frig. Ți-e frig? Da. Trebuie să mai creștem căldura aici, ok, bine. Hai să mergem mai departe și să-i cunoaștem pe cei doi noi invitați ai emisiunii Adevăr și Provocare. Spuneam că alături de noi sunt astăzi și David și Alexia. David, câți ani ai? Am 17 ani. 17 ani, ești din București, David. Da. De asemenea și Alexia, tot din București. Câți ani ai, Alexia? 16. 16 ani. 17 și 16 ani. David, noi avem un set de întrebări pe care le adresăm fiecărui invitat. Timp de 1 minut ai la dispoziție să răspunzi la mai multe întrebări, să vedem la câte vei putea răspunde. Începem? Da. Eu dau drumul la cronometru și haideți să vedem și prima întrebare. Start. Culoarea ta preferată, David? Verde. Mâncarea preferată? Șnițelele. Cartea favorită? Tom Sawyer. Muzica? Rock. Sportul preferat? Volei. Volei. Animalul de companie? Câinele. Materia favorită la școală? Matematica sau fizica? Profesorul? De matematică din general. Jocul tău preferat când erai copil? Poate șahul? Un moment frumos din viață? Când am ajuns la liceu. Vacanța perfectă? Cred că Grecia. De ce? Fiindcă îmi place mult, îmi place mitologia grecească. Pentru mitologie. Mi-am adus aminte când am întrebat-o pe Briana, a spus mare, trebuie să fie neapărat apă, mare. Mă gândeam că poate vei răspunde la fel. Mulțumesc frumos, a trecut minutul alocat scurtei cunoașteri, dar te vom cunoaște mai mult în timpul emisiunii de astăzi. Mulțumesc frumos, David. Mergem mai departe la Alexia. Alexia, culoarea preferată? Albastru. Mâncarea preferată? Paste. Cartea favorită? Am una, dar citesc foarte mult despre crimă. Muzica? În general, rap și R&B. Sportul? Basket. Animalul de companie? Câine. Materia favorită? Psihologia. Profesorul? De matematică. Jocul tău preferat când erai copil? Jucam foarte mult Macao. Un moment frumos din viață? Cred că prima zi de școală. Vacanța perfectă, unde? În Bali. În Bali. Cel mai bun prieten? Nu am. Cu cine ai vrea să te întâlnești și să vorbești dacă ai avea ocazia? Bill Gates. De ce? Mi se pare foarte fascinant ce a reușit să facă fără neapărat niște studii. Mulțumesc frumos, a fost ultima întrebare. Și pentru că am aflat puțin despre voi, trebuie să mergem mai departe și să-i provocăm pe cei care ne urmăresc acum. Ne adresăm licenilor, acesta este și scopul emisiunii Adevăr și Provocare, așa că astăzi v-am invitat să vorbim despre popularitate. Interesant. V-ați dorit să fiți popular vreodată?
La un moment dat, da, eu am vrut să fiu popular la un moment dat. Ai vrut, David? Cred că în a 6 și eu la fel. În a 6-a, Victor? A 6, a 7. După aceea te-ai vindecat de popularitate? Da, Sau? 100%. Nu, dar nu mă mai interesează. Acum cu liceu sunt foarte multe lucruri de făcut, așa că popularitatea ar fi ultimul lucru la care m-aș gândi acum. Tu, Briana? După felul tău de a fi? Nu am vrut neapărat să fiu populară, dar am stat într-un cadru cu oameni populari. Și a fost suficient. Da. Alexia? Eu n-am vrut niciodată să fiu populară, am vrut undeva să mă clasez pe la mijloc. Adică să mă înțeleg și cu cei care nu sunt populari, dar și cu cei care sunt populari. Interesant. Păi o să vedem astăzi, în timpul pe care îl avem la dispoziție, cam cum este popularitatea. Eu când mă gândesc la popularitate, îmi apare așa o imagine aceea, știți voi, tipic americană, cu 3 fete cele mai populare. N-ar fi cazul la noi în România. Credeți că nu ar fi cazul la noi în România? Da. Se regăsește modelul acesta de popularitate? Victor spune nu. Rar, sincer. Mai există. Și eu cred. Voi spuneți că totuși există? Da. Cam cum arată modelul la noi, în România, în liceu, astăzi, 2021? Cred că se fac anumite grupuri de prieteni care sunt mult mai extrovertiți și Ok. practic au o influență mai mare la un moment dat. Așa vezi și tu, Victor? Sau cum observi? Spune. Tu ai avut o opinie diferită un pic. Oarecum și asta, doar că mai ales în clase există doar 2-3 copii care sunt populari, dar într-o clasă, doar într-o clasă sau maxim 2 clase, dar așa pe liceu e foarte rar. Doar dacă e vreo vedetă sau ceva de genul, cum am avut și eu la liceu, de am avut un YouTube. De fapt, încă cred că mai e și avem un YouTuber foarte cunoscut la liceu. Asta vreau să și întreb se ce simte că e popular. El e cel mai Ok. popular din liceu. Ce înseamnă să fii vedetă astăzi? Sau după ce se raportează tinerii? Care sunt cei mai importanți și influenți oameni din liceu? Cei cu bani și influență socială. Deci cei care aduc influența. Influența socială ne referim probabil în mass media mai mult sau? Da. Haideți să povestim mai mult despre lucrul acesta, despre popularitate și despre poate ce ați văzut voi sau ce ați trăit voi cu privire la această chestiune. Eu cred că toți oamenii își doresc până la urmă să fie cunoscuți și simpatizați de ceilalți, nu? Sau să aibă și ei un nume bun, ca să zic așa simplu. O reputație bună, mulți își doresc. O reputație bună, probabil că toți își doresc. Da. Toți vor să aibă o reputație bună sau unii își fac un nume dintr-o reputație rea. Și asta e posibil. Orice fel de publicitate este o publicitate bună Exact. pentru unii. Exact. Ok, păi povestiți-mi cum este la voi în liceu. Sunteți din licee diferite, aici avem cred că din 3 licee diferite din București. Victor, la voi ce profil este? Eu sunt pe Matinfo. Deci profil de Mate Info. La David și la Briana profilul este Tot Mate Info, dar este alt liceu. Și la Alexia Noi ne alegem profilul, că nu este impus. voi sunteți independenți, sunteți într-un liceu privat. Mă gândesc că preocupările tinerilor sunt diferite. Aveți mulți copii care provin din familii bogate? Da. Ați vorbit voi despre faptul că populari sunt cei care au bani. Da. Dar cred că la popularitate mai contează un factor foarte important, este să fii sociabil. Adică dacă nu ieși prin, nu știu, zic și eu, centru, cluburi, restaurante, chestii de astea, n-ai cum să fii popular, fiindcă îți trebuie foarte multe conexiuni. Și dacă nu ieși, n-ai de unde să-ți faci conexiunile alea, chiar dacă ai bani. Adică am în clasă colegi care au bani, dar nu prea sunt populari, nu prea vorbesc, dar au bani. Deci nu e ăsta singurul factor. Ajută foarte mult să ai bani, dar îți mai trebuie și alte lucruri. Printre celelalte alte lucruri, cred că ăsta e cel mai important. Să știi să-ți faci conexiuni bune și să alegi persoanele care sunt și ele la rândul lor populare. Deci bani, relații, spune Victor. Ok, deci sunt și oameni care au bani și își văd de viața lor în liniște. Exact. Ar mai fi ceva? Eu zic că cel mai important este să te faci plăcut. Să știi să-i cucerești pe ceilalți. Da, să știi să socializezi, să știi să te bagi în seamă când să vorbești, să te implici. Sunt și oameni bogați care nu sunt populari, sunt și oameni care au o stare monetară mai nasoală. Și totuși sunt prietenoși cu toți, sunt foarte populari din cauza asta, că știu să se implice și să se bage în seamă. Un fel de carismă? Da. Să ai carismă?
Da, și să știi și să influențezi pe alții, să-i pui de partea ta, să-ți lași amprenta într-un grup de oameni. Pentru că odată ce ți-o lași, o să fii ținut minte. Există popularitate negativă și pozitivă? Ați spus voi mai devreme că nu contează, zicea David. Dați-mi exemplu. Păi, poți să fii popular că, cum a zis Victor, ieși peste tot, prin toate cluburile și faci anumite chestii și oamenii să zică, mamă, ce se distrează ăsta și ce viață fără griji. Dar e o aparență și e și negativă. Și totuși ești cunoscut. Da. Ok. Sau poți să fii pozitiv în sensul? Că ai o viață echilibrată și prin asta arăți un exemplu altora. De ce își doresc oamenii să fie populari și de ce își doresc adolescenții să fie populari, de fapt? Să fie în centrul atenției. De ce îți dorești să ajungi în centrul atenției? Să te simți acceptat? Validare. E greu să fii popular astăzi, în liceu? Să zicem că e o persoană care nu are bani. Plecăm cu un handicap. Poți să fii popular dacă nu ai bani? Da. Cum? Deja am distrus primul element. Popularitate pozitivă dacă nu ai bani e mai greu. Că dacă nu ai bani, majoritatea persoanelor fac unele lucruri care nu ar trebui făcute, porcării, de exemplu, chiar, nu știu, de exemplu, să furi de la cineva mai bogat, ca să zici că am și eu ce ai și tu și în sfârșit poți să ai o popularitate negativă făcând aceste lucruri. Acum există și popularitate pozitivă chiar dacă nu ai bani. De exemplu, ai profitat de o platformă socială, la TV, radio și ești o persoană care are ce să spună, ai un punct de vedere, toți sunt de acord cu tine, atunci da, poți să ai o popularitate pozitivă chiar dacă nu ai bani, fiindcă alții te urmează și te acceptă, fiindcă ești un om învățat și un om care chiar poate să dea sfaturi și poate să ajute pe ceilalți pentru viitor. Ok, în timp ce vorbeai tu, mă gândeam la o imagine mai comică, așa, știi? Nu știu dacă știți sau dacă ați observat, când vine un reporter pe stradă să ia interviu altuia și în timp ce se poartă dialogul cu cei doi, o altă persoană din spate apare și face cu mâna la cameră, hello, sunt și eu aici. Da, sau, mă rog, se manifestă într-un fel sau altul, exact ce spunea David, poate din dorința de a fi văzut și el, de a fi observat, băgat în seamă. A fost făcută la un moment dat o statistică și vă citesc acum, au fost întrebați adolescenții de ce își doresc să fie populari, fiindcă majoritatea au spus că își doresc să fie populari și spuneau așa, o categorie de adolescenți spuneau, păi să atrag fetele sau băieții, adică să fiu și eu acolo să mă vadă lumea. Să mă recunoască lumea pe stradă era un alt răspuns. Bine, într-un oraș mare trebuie să fii chiar foarte popular ca să te poată recunoaște lumea pe stradă. Să am bani, deci iată, să faci bani după ce ai devenit popular, da, să te ajute popularitatea, să fii invitat la petreceri, să mă asculte toată lumea, să apar la televizor. Na, cum vi se pare? Cu unele sunt de acord, cu unele nu sunt. De ce? Sau cu care nu ești de acord? De exemplu, cu petrecerile. Mai bine stau acasă și... Și totuși, dacă ești cunoscut, ești invitat la petrecere. Da, e mai șmecher, tu ca fiind popular, ei vor să te cheme la petrecerilor, dar tu îi refuzi sau atunci... Ai șansa să-i refuzi, nu? Tot te simți tu bine că ești popular, te-au chemat, ei te vor, tu nu... Auziți, popularitatea are și sacrificii? Clar. Adică, nu știu, ajunge acolo sau ce presupune drumul acesta de a ajunge popular? Ați spus voi că ar trebui să ai bani, ar fi ideal să ai bani ca să ai un start bun, dacă ai fi înzestrată și cu oarece carismă, ai merge bine înainte, dar totuși presupune niște sacrificii. Ce ziceți? Din ce ați văzut în jurul vostru, la prietenii voștri, habar n-am, poate ne-ar prinde bine și niște exemple concrete din viața de școală? Am eu un exemplu. Există un sacrificiu când devii popular sau încerci să devii popular, ca alții să te încerce să te tragă în jos, să te împiedice. De exemplu, știu că era o persoană, era o fată, care în liceu se înțelegea bine cu mulți băieți, dar se înțelegea bine cu un băiat care era foarte popular, el. Și ea n-avea niciodată, nu era interesat într-un fel. Doar faptul că băiatul acela care era popular îi dădea ei atenție, celelalte fete s-au supărat pe ea și au răspândit zvonuri despre ea. Încercau să o saboteze, da, să o saboteze, cumva să-i dea un nume prost, ca persoana aia populară să nu mai stea cu ea. Să elimine influența ei. Da, să devină și ea populară. La tine, Briana, cum a fost? Ești fată și David povestește despre fete, iată. Păi, la mine în școală trebuia să faci cum voiau ceilalți. Că ziceai tu de sacrificii, un sacrificiu ar fi să te schimbi pentru ceilalți. Adică să nu mai fii tu, să te Când mulegi ești pe popular, fiecare... nu mai ești tu? Poți fi tu, dar
mai rar. Adică multe persoane nu sunt populare așa cum sunt ele în viața de zi cu zi și se schimbă ca să ajungă populare. Bun, dați-mi exemplu din viața de școală. Îți pierzi și intimitatea, într-un fel. Odată ce ești cunoscut, oamenii se interesează de tine și o să te caute, o să vrea să știe și mai mult decât ce afișezi tu. Și atunci devine greu să îți ții o viață privată. Și dacă adaugi și zvonurile, degeaba mai încerci să-ți mai ții o viață privată, că și așa o să devină o altă concepție de cum îți trăiești tu viața. Și totuși oamenii aleg popularitatea, o vor, în ciuda acestor sacrificii. Ba mai mult decât atât, e și cealaltă categorie de oameni care se duc după cei populari. Voi v-ați dus după alte persoane populare? Nu neapărat. Victor, da? David, nu neapărat? Aproximativ. În a șasea, cred. În a șasea, a șaptea, da, chiar voiam să fiu popular oarecum sau cel puțin să mă înțeleg bine cu ceilalți. Ok. N-am reușit, oricum am plecat de acolo, deci... Dar ai căutat oameni populari, să stai lângă ei, să... De atunci nu știu ce aveam atunci, dar doar atunci mă interesa, în rest nu. Era în căutare. Și chiar vreau să adaug la ce a spus Alexia, vreau să adaug și eu un exemplu. Nu e despre mine, este despre un băiat din liceu, care, am spus adineauri, e foarte, foarte cunoscut și nu prea mai are viață privată, nu vine la ore și cea mai ciudată chestie e că nimeni n-are numărul lui de telefon. Nici profesorii, nici diriginta lui, fiindcă este așa cunoscut încât nu poate să-și dea numărul de telefon. Vine rar la școală, atunci când vine la școală, toată lumea își face poze cu el și stă foarte puțin, fiindcă toată lumea e pe el, efectiv, să vorbească cu el, să-l întrebe diferite lucruri și de asta nu prea mai are viață privată. Deci popularitatea poate să ajungă o corvoadă în sine, un blestem, nu? La un moment dat te urmărește. Da. Suferi din cauza succesului. Suferi din cauza succesului. Suffering from success. Și totuși ne-l dorim. Și eu nu cred că doar liceenii își doresc popularitatea. Un nume bun își doresc și adulții. Și persoanele în vârstă își doresc. Toată lumea își dorește un nume bun sau un renume. E o provocare aici și vreau să vorbim despre popularitate și autenticitate, fiindcă mi se pare o provocare foarte mare. Dacă reușești să ajungi să atingi un asemenea nivel. E mare lucru. Nu? Popularitate și autenticitate. Spuneți-mi dacă în liceele voastre aveți prieteni sau cunoștințe, colegi inteligenți, sunt foarte mulți, nu asta spun, ci care să fie populari, dar în același timp să-și păstreze inteligența și autenticitatea. Poți să-ți păstrezi autenticitatea. Briana a spus mai devreme că e destul de dificil pentru că trebuie să ții cont de ceilalți care cumva te-ar vota, nu? Ți-ar vota popularitatea în mod constant. Altfel ți-o pierzi. Îți menții punctul de vedere, Briana, nu? Adică ceilalți îți validează ție popularitatea, că tu ești popular pentru că ei te urmăresc, ei te plac. Și te fac cunoscut prin faptul că povestesc despre tine, se raportează la tine într-un anume fel atunci când apari, se manifestă diferit față de tine în comparație cu ceilalți. Cam așa vrei să spui, înțeleg. Voi ce ziceți, băieți? Da, sunt de acord cu Briana, e greu să fii și autentic atunci când ești popular. Încercam să mă gândesc la un exemplu, dar mi-a venit un exemplu opus. Am avut o cunoștință care e în liceu cu mine și, nu știu, a ajuns așa populară, stă pe lângă niște persoane și s-a schimbat la 180 de grade. De exemplu, înainte chiar era destul de deșteaptă, lua note bune, venea la școală, se îmbrăca decent și pur și simplu acum nu o mai recunoști. Nu o mai recunoști. E cunoștință, nu mi-e prietenă, nu, doar o cunosc. Dar este bun exemplul și este bine că ai spus. David, vrei să spui ceva? Da, mai știu că sunt persoane, de exemplu, în general, când sunt mai mici, nu știi ce e popular, nu toți știu, doar dacă au frați mai mari sau sori care le zice. Și sunt unii care, efect, doar fiindcă sunt ei însă și s-au obișnuit așa și nu le pasă de ce cred alții, multe persoane cred că asta e, ce șmecher e omul ăsta, că nu îi pasă de opinia altora. Ok. Și poate să de fie... fapt, asta e și de dorit. Da. El are ceea ce mulți își doresc, dar nu pot, fiindcă își doresc să fie popular. Și persoana aia, nedorind în mod direct să fie popular, devine populară. Popular, da. Prin faptul că nu se luptă pentru lucrul ăsta. Da.
Dar mai sunt și persoanele care își doresc să nu fie populare și să nu fie ca alții atât de mult încât intră într-o categorie de oameni care încearcă să nu fie ca ceilalți. Alexia, tu ce crezi? Că Cum e treaba cu popularitatea și autenticitatea? Poți să fii popular și dacă ești autentic, dar nu este o popularitate constantă. Adică trebuie să ai o încredere în sine foarte mare, să crezi 100% în ce crezi tu, în principiile tale și deși o să fie momente în care oamenii o să admire ce crezi tu și cum ești, o să fie și momente în care o să primești hate sau cum se mai spune. Și așa că nu e constantă. Acum, așa ca o concluzie sau un loc de concluzie, ce înseamnă pentru voi să fii un om de succes sau un tânăr de succes? Vorbim despre vremea în care vă aflați voi, anii de liceu. Ce înseamnă să fii un tânăr de succes? Pentru că popularitatea mai este sinonimă și cu succesul. Dar din punctul vostru personal de vedere, al fiecăruia în parte, ce ziceți? Ce înseamnă să fii un om de succes? Să fii mulțumit de tine. Dacă tu ți-ai propus să faci ceva și chiar ai făcut acel ceva, înseamnă că ești mulțumit de tine și înseamnă că ești de succes. Așa văd eu. Briana? Cum a zis și Victor, să fii mulțumit de tine și să ajungi în punctul în care să nu te mai intereseze neapărat că ceilalți au o părere proastă sau bună sau nu contează despre tine, o părere. Mama, reușești în anii de liceu să nu te mai intereseze părerea celorlalți și să nu te doară sau... Se poate. Se poate? Cu exercițiu? Da. Reușești, Briana? Da. Da? Mulțumim pentru model. Acum, succesul, eu zice că e în modul de popularitate, ar fi să ai niște prieteni apropiați, adică un grup de prieteni cu care să poți să ieși de încredere, dar mi se pare că o persoană de succes e o persoană care ar putea să se înțeleagă cu oricine. Chiar dacă e o persoană mai dificilă, el încearcă să ajute pe alții. Ok, mulțumesc, David. Alexia? Eu zic că un adolescent de succes în zilele noastre este cineva care își are viața planificată în obiective mici. Pe bune poți să faci așa ceva? Poți să ai viața planificată în anii de liceu? Să ai un scop, cum a zis Victor. Da, poți. Și să încerci să-ți aduci oameni potriviți pe lângă tine. Nu neapărat să fii popular în toate cercurile, ci în cercurile care contează. Wow, ce provocare ne-a lăsat aici Alexia. Alexia ne-a dat temă de gândire până săptămâna viitoare. Mulțumesc frumos, am ajuns la final, nu mai avem timp să discutăm nimic altceva, dar sper să fim împreună și într-o altă ediție la Adevăr și Provocare. Eu vă doresc succes! Mulțumim! Pentru că astăzi vorbim despre popularitate, în minutele următoare vine la microfon Felix Mușat în calitate de psihoterapeut. Lucrează cu adolescenții de mai bine de 10 ani, organizând tabere, întâlniri, dezbateri și proiecte cu și despre adolescenți. Când te afli la hotarul dintre copilărie și maturitate, cea mai faină treabă este să fii sigur că ești de succes și că, de fapt, chiar reprezinți succesul pentru cei de lângă tine. Perspectiva anonimatului nu face ochi dulci nimănui. Când mi-aduc aminte cum visam și eu în adolescență, e bine, era exact ca la voi. Cine ar prefera nostul cenușiu al mediocrității când ai șanse să-ți imaginezi viața cu toți cei din jurul tău plăcându-te, fiind cel mai tare, pe placul tuturor? Și e și normal să-ți dorești asta, pentru că majoritatea oamenilor au trecut pe aici. Însă uneori dorința de a fi pe placul altora poate deveni atât de puternică încât fericirea ta să depindă doar de cât de popular ești. Și când văd oameni faini ce sunt în stare să facă orice doar pentru a fi sigur că sunt apreciați și aplaudați, e trist. Ei bine, dragilor, popularitatea nu este un produs cu preț fix pe care să-l cumperi la mall, nu are nici garanție sau termen de valabilitate. De cele mai multe ori se vinde cu preț ascuns și costuri ce nu sunt la vedere. Când te uiți uneori la cei mai populari oameni din anturajul tău, totul pare simplu, natural și de dorit, însă nimeni nu știe cât este de periculos să-ți dorești cu orice preț să fii popular. Uneori, ca să atragi atenția, trebuie să faci chestii riscante, teribiliste ce impun riscuri, poate uneori riscuri chiar pentru sănătatea ta. Alteori trebuie să-ți construiești iluzia popularității.
Și nici nu e greu astăzi să postezi tot felul de fotografii splendide, radiind de fericire, cu admiratori magnetizați de prezența ta. Dar tu de fapt știi că lucrurile nu stau așa. Oamenii care vorbesc, se îmbracă sau acționează într-un anumit fel doar pentru a deveni populari, ascund o teribilă teamă de respingere, de abandon, de eșec. Și tu știi că ai o valoare imposibil de măsurat în lumea asta, chiar dacă like-urile și follower-ii tăi nu arată. Voi aveți o șansă unică. Voi acum chiar scrieți istoria voastră. Eu pentru perioada adolescenței mele aș da timpul înapoi și aș regândi unele chestii. Aș șterge zilele în care nu am fost eu, ci am căutat să le prezint așa zișilor mei fani, ceea ce așteptau. Aș retrage toate cuvintele și glumele care nu mă reprezentau, dar atunci mi-aduceau popularitate. Aș vrea să fi fost mai mult eu și mai puțin proiecția celorlalți despre mine. Te rog să nu uiți, popularitatea este bună atâta vreme cât nu este un scop în sine. Popularitatea este de dorit doar dacă nu te depersonalizează și te transformă în altceva. E faină atâta vreme cât nu te pune în pericol și nu te pune să faci chestii împotriva valorilor tale. Iar dacă popularitatea la care visezi te leagă prea mult de lumea asta, sau dacă îți murdărește caracterul împingându-te să faci ceea ce nu credeai că o să faci vreodată, te rog să nu uiți. Fii tu versiunea cea mai bună a ta. În această ocazie, la microfon au fost Victor, Briana, David, Alexia și Felix Mușat în calitate de psihoterapeut. Sunt Ana Bordeanu, vă mulțumesc că ne-ați urmărit și vă dau întâlnire săptămâna viitoare. Nu uitați, acest podcast îl găsiți pe YouTube, Spotify și celelalte rețele de socializare. Pe curând!